Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună pentru lectura săptămânală, perioada cuprinsă între 15-21 decembrie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați totuși, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Înainte de a începe lectura, îmi cer scuze pentru vocea care nu este tocmai la capacitate maximă. Așa că, dragilor, haideți să începem și să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Pești, în săptămâna 15-21 decembrie inclusiv. Există un blocaj. Ia să mai încercăm ce este important de știut pentru dragii mei din Pești în săptămâna 15-21 decembrie. Haideți să vedem. Da, se pare că blocajul... Dragii mei, haideți să o începem cu începutul. În primul și în primul rând avem numerele 35, 8, 51 și 6. Cifrele care se repetă, cifra care se repetă este cifra 5. Avem planeta, avem pe Saturn și de asemenea pe Marte, iar cifra 5 e reprezentată de Mercur. Aș spune că această săptămână pentru voi, dragilor, nu va fi o săptămână ușoară, ca să zic așa. Vor exista anumite discuții, anumite bârfe, invidii, posibil unii dintre voi chiar să, cum să zic eu, să aveți tot felul de atacuri, de răutăți, de ipocrizie care vine în viața voastră. Faptul că aveți o cartea norocoasă care o are acest oracol Belin la mijloc, asta îmi spune totuși de un moment în care voi va trebui să vă mențineți cât mai mult calmul, mai ales că l-aveți pe Marte. E posibil să se activeze acel instinct de supraviețuire, acel mecanism de apărare și asta să vă facă să fiți un pic mai impulsivi, mai ales pentru cei care vă știți cu planete în zodii de foc, cu precădere în zodia Berbec. Dar faptul că există această carte norocoasă la mijlocul cărților îmi spune totuși că e un moment în care voi totuși trebuie să vă mențineți calmul. Este adevărat, vor fi situații care se vor mișca foarte lent, situații care vor întârzia lucrurile. Avem această întârziere aici. Posibil să vină anumite contratimpuri, perioade destul, o perioadă care te pune un pic în așteptare și mai ales pe plan profesional aș spune că parcă nimic nu avansează, apar tot felul de întârzieri pe tot felul de proiecte, planuri, tot ce ține de cariera asta profesională, dar cu calm aceste lucruri vor trece. Încercați pe cât posibil să nu răspundeți la provocările altora, pentru că, într-adevăr, v-am mai spus, mi-apare și ipocrizie, persoane ipocrite care spun una și fac alta, sau care cu tine vorbesc ceva și pe la spatele tău altceva. Aș spune că această întârziere, din păcate,
va fi pe o perioadă, dacă voi nu reușiți să învățați o anumită lecție importantă în această săptămână, să știți că această lentitudine poate să dureze destul de mult timp. Deci dacă nu învățați o lecție importantă, dacă nu veți ști să puneți anumite limite unor anumite energii, anumitor persoane, sau dacă nu ieșiți din limitările pe care voi vi le-ați impus. Ce înseamnă asta? Pentru că e o diferență în a pune limite cuiva și a spune până aici și a te limita pe tine însuți și a spune nu pot mai mult, eu atâta pot, când tu de fapt poate ai mult mai mult potențial. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Zic, în mare am văzut cam ce este important pentru voi, dar haideți să vedem și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pește în săptămâna 15-21 decembrie? Să vedem. Situația voastră actuală, ori că sunteți într-o călătorie sau veți fi într-o călătorie în această săptămână, ori pur și simplu comunicați foarte intens cu cineva la distanță sau aveți un plan, aveți un proiect pe care vreți să-l puneți în aplicare și discutați, comunicați foarte mult pe tema acestui proiect, al acestui plan. Ce nu puteți voi nu puteți vedea faptul că orice vis, orice dorință, atâta timp cât nu se face nimic vis-a-vis de respectiva dorință, de respectivul vis, dacă nu se depune efort, dacă nu se începe o acțiune propriu-zisă, acele lucruri rămân decât la faza de dorințe și de vise și cam atât. Adică nu capătă acea structură reală. Nu știu dacă este ceva ce voi nu puteți vedea sau este ceva ce voi încă nu vedeți. Toate aceste proiecții, aș spune, manifestări pe care voi le aveți în mintea voastră, în sufletul vostru, e posibil să nu le spuneți tuturor. Este un 7 de cupe, este cineva vorbește de acea energie visătoare care nu e departe de voi, să știți, și de caracteristicile pe care le are zodia voastră. De asemenea, trebuie să acordați mai multă atenție la ce alegeri faceți în această perioadă, pentru că cea mai mică neatenție poate aduce repercursiuni pe perioade lungi de timp. Tocmai de aceea ne apare acest Saturn. Pentru că Saturn ne vorbește de lecții învățate, să fii acolo prezent și să îți înveți lecția pentru a nu perpetua lucrul respectiv, situația respectivă, pe un termen și mai lung. Iar lucrul ăsta deocamdată, orică nu-l puteți vedea, orică nu sunteți încă conștient de el. În schimb, ce puteți vedea? Un eveniment, o celebrare, un eveniment la care poate trebuie să vă duceți, nu știu, că poate să fie o invitație din partea firmei, vreo cină, poate să fie pur și simplu o celebrare în familie sau cu prietenii, dar este ceva care, din câte văd eu aici, va avea într-un fel sau altul loc în această săptămână. Aș spune că unii dintre voi în această săptămână veți cheltui ceva bănuți pentru bunăstarea strict personală. Dar de asemenea să cerem un pic de atenție, nu exagerați.
Dacă vorbim de relații, voi așteptați o cerere, unii dintre voi, ori o cerere în căsătorie, ori o propunere importantă în viața voastră, sentimentală sau pur și simplu. Eu aș spune că sunt mari șanse ca mulți dintre voi care sunteți singuri să vă întâlniți întâmplător, să zicem, cu vreo veche iubire, cu persoane care au mai fost în viața voastră și care vor încerca să vă recucerească. De asemenea, și tot cei singuri simt nevoia să socializeze cu persoane noi, să cunoască persoane noi, așa că vor participa poate la un eveniment social. Ce trebuie să știți, dragilor, că există posibilități de a rezolva situații, de a ieși din anumite situații care vă pot bloca, posibilități există, dar asta trebuie. Un lucru esențial este ca voi să ieșiți din zona voastră de confort, ca voi să alungați acea îndoială, acea teamă și cumva, cum am mai spus, să treceți la acțiune, nu să stați decât în faza de visare și de creare de iluzii și de vise și de dorințe. Ele, dacă nu există acțiune, ele rămân fix în același mod, în varianta de vise, iluzii și nimic mai mult. Iar voi trebuie să țineți cont de acest lucru. Deci trebuie să știți cel puțin. De ce anume trebuie să țineți cont că vine o șansă importantă în viața voastră în această săptămână? E o mare oportunitate, în special pe partea financiară. Bani total neașteptați sau pur și simplu șansa ca tu să te dezvolți. Care este, să zicem așa, în ghilimele, problema cu asul de monede? Asul de monede îți deschide o poartă importantă, dar contează foarte mult de ce faci tu cu această șansă, cu această oportunitate. În ce fel profiți tu de această șansă? Putem vorbi de noi începuturi în domeniul carierei profesionale, putem vorbi de mișcări destul de promițătoare, da? De vești bune, de activități noi în ceea ce privește munca. Cum de asemenea putem vorbi, mai ales pe plan financiar, așa cum am mai spus, să rezolvați totuși această șansă, această oportunitate să vă ajute să rezolvați poate anumite situații financiare pe care necesită o anumită rezolvare. Posibil de asemenea asul de monede să reprezinte o idee foarte bună care să-ți aducă niște bani în plus. Poate să fie și acest lucru. În ceea ce privește conexiunea voastră, în relația voastră sentimentală, se pare că este destul de bună, dar asta nu înseamnă că nu poate să mai vină și cu mici îmbunătățiri. Iar cei singurei ar spune că într-un fel destul de ciudat. Contează foarte mult modul de abordare, cum veți acționa, dar într-adevăr se întrevede o posibilă nouă relație. Pentru cei care desigur sunteți interesați de ea, nu mai îmi dați mesaje, nu neapărat la voi, nu știu, acum mi-am adus aminte, mi-a scris cineva mai multe mesaje în care mi-a zis, pe mine nu mă interesează, mie nu mai trebuie cu tărică, mie nu mai interesează. Trebuie să înțelegeți că este o lectură generală. Ceea ce eu vă spun aici este strict ceea ce cărțile mi-arată și probabil că aceste informații trebuie să ajungă la anumite persoane. Eu nu pot să dau pentru tanti Florica, pentru nenea Vasilică. Când e o lectură strict personalizată, privată, atunci vorbim decât de o singură energie. Dar am mare rugăminte de a nu o mai lua personal. Anunț acest lucru încă de la începutul fiecărei lecturi. Că pe o doamnă nu interesează iubirea, nu interesează munca, nu interesează bani, nu interesează nimic și nu mai e problema mea. Sau că nu-i se schimbă nimic în viață de 7-8 ani. Eu nu pot să schimb pe nimeni și nici cărțile nu pot schimba. Schimbarea trebuie să plece de la noi. De la acțiune, așa cum aceste cărți îmi spun, bun, tu ai niște vise, ai niște dorințe. Dacă tu nu acționezi, acelea rămân așa, în stadiu de dorință și nimic mai mult.
Da? Și am încheiat paranteza. Mergem, oricum, o stare de plenitudine, o stare de bună, de care voi chiar trebuie să profitați și să țineți cont. Care este sfatul cărților? Și aici este într-adevăr ceva destul de interesant. Dragilor, să știți că se apropie posibilitatea încheierii unui capitol, unei etape din viața voastră, dar și aici trebuie să vă spun că nu trebuie să uitați că depinde tot de voi. Avem lumea, este adevărat, există șansa unei călătorii în străinătate, da. Există șansa rezolvării unor situații legate poate de o casă, de o proprietate, de o moștenire, da. Există șansa ca anumite situații care v-au cam necăjit de ceva vreme să se încheie. Există, perfect adevărat, ele există, dar contează foarte mult dacă voi veți vrea să închideți aceste etape, să faceți aceste călătorii, să vă ocupați de aceste proprietăți, moșteniri și așa mai departe, sau de asemenea lumea mai poate vorbi de decizia de a te muta cu cineva la distanță, de a te duce după cel pe care îl iubești sau după cea pe care o iubești, dar cumva depinde foarte mult de voi dacă acest lucru se va întâmpla sau nu. Tarotul nu obligă, tarotul prezintă energiile. Nu așteptați ca tarotul să vă spună, da, el vă poate da niște sugestii, vă poate da niște avertizmente, dar decizia este la voi, dragilor. Și acest lucru mi-l spune și acest arcan major, aici se numește inocența și, într-adevăr, prin imaginea pe care o prezintă, îmi spune un lucru esențial și important, și anume, orice ființă, orice lucru mic, absolut orice, ce ne înconjoară, de la cel mai microscopic, de la moleculă, de la atom, până la cel mai mare, are un rol bine definit. Are atât părțile sale pro cât și contra, dar cred că cel mai important, are un rol esențial în viața noastră. Și în cazul de față, așa cum am mai spus, depinde foarte mult de acțiunea pe care noi o facem și felul în care noi abordăm situațiile sau problemele cu care ne confruntăm. Haideți să vedem acum și ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Pești, în săptămâna 15-21 decembrie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Pești. Avem numărul 28 sau numărul 10, care ne spune: ai curajul de a fi liber și învață. Libertatea ta începe acolo unde se termină a vrea. De fapt, este un pic așa, ca o ghicitoare, ca să zic așa. De ce? Ai curajul de a te elibera, dar în același timp de a învăța faptul că a te simți liber, de fapt, începe în momentul în care este foarte, e ca o șaradă, aș spune chiar. De fapt, cred că mai exact traducerea ar fi așa: ai curajul să fii liber și să înveți. Libertatea ta începe acolo unde iubirea se termină. Ca și cum ai spune, dacă nu te mai leagă nimic, niciun sentiment, nici absolut nimic, dar în speță aici ne vorbește de iubire, de ceva, de cineva, de o relație, de o situație, înseamnă că e momentul să-ți recapezi libertatea pentru a putea căuta ceea ce tu ai nevoie. Cam asta este, ca să zic așa, ceea ce a vrut să spună autorul, da? Poate are legătură, nu știu dacă, ia să vedem, 28, deci avem 10.
10 ca și număr înseamnă sfârșit și început. Un pic la superlativ, da? Un pic cu energie mai puternică față de 1. 1 care normal ne arată un început nou, de fapt 10 ți arată atât sfârșitul cât și noul început. Așa că e un mesaj, sunt sigură, pentru care trebuie să ajungă la unii dintre voi și care are mare parte legătură cu curajul de a fi liber și de a-ți da seama că dacă nu mai primești ceea ce tu ai nevoie, atunci trebuie să-ți recuperezi libertatea pentru a putea căuta ceea ce pe tine te interesează sau ceea ce ție îți lipsește. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru această săptămână. Eu mă bucur că v-am avut alături, vă mulțumesc pentru atenție. Încă o dată mi-de scuze pentru voce, mă chinui, nu vreți să știți ce durere am de gât, dar știam măcar atât lucru să fac, să vă fac lecturile pentru această nouă săptămână. Eu, ca de fiecare dată, mă bucur să vă am alături. O săptămână minunată vă doresc, o săptămână înțeleaptă, plină de multă energie pozitivă, de multă înțelepciune și de tot ceea ce voi vă doriți. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea, tot binele din lume și multă sănătate tuturor și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!